Dacă ai putea accesa adevărul ascuns al umanității, ai face-o? Ce ai face dacă ai descoperi că lumea pe care o știi este doar o parte dintr-un puzzle mult mai mare? Sesiunea gratuită Marea schimbare de paradigmă în istoria umanității îți oferă o perspectivă profundă asupra omului. Vei descoperi informații esențiale care îți vor transforma percepția asupra realității și te vor ajuta să înțelegi cum poți naviga mai bine prin schimbările prin care trece umanitatea și planeta acum. Nu mai ignora semnele. Acesta este momentul în care e bine să fii conștient de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Accesează sesiunea și descoperă adevăruri la care nu ai avut acces până acum. Schimbarea are loc cu sau fără tine.